Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. În sfârșit suntem din nou împreună. Mulțumesc, dragilor mei abonați, pentru răbdare și pentru înțelegere. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru perioada cuprinsă între 10 și 19 și 16, mă scuzați, 10-16 noiembrie. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragii mei, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Taur. Și haideți să vedem, dragilor, cu ce energie începeți această săptămână. Începeți cu o energie destul de bună, o energie de creație, de abundență și de acțiune. Sunteți într-o fază în care simțiți nevoia poate de mai multă feminitate, simțiți nevoia de a atrage mai mult. Sunteți mult mai integri, încercați să găsiți acele posibilități care să vă ajute să avansați. De asemenea, eu aș mai spune că printre doamne apare și dorința de a deveni mame, poate, și lucrul ăsta se simte un pic mai accentuat în această săptămână. Dacă nu, per general, simțiți nevoia de mai mult, de a atrage mai mult lucrurile bune către voi și de a le manifesta, pentru că aici mi-apare totuși și acțiune, nu numai dorință. Haideți să vedem, să elaborăm un pic și să vedem ce vine pentru dragii mei din Taur în săptămâna 10-16 noiembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional, se pare că sunteți înțelepți, sunteți mult mai isteți și mult mai inteligenți. Avem Marele Preot care vă și reprezintă, este arcanul vostru, unul dintre arcanele voastre, pentru că trebuie să vă spun că și Împărăteasa este tot reprezentată de Zodia Taur, la fel ca și Marele Preot. De asta spun că este nu numai o energie creatoare, da? Este o energie de acțiune. Vreți cu tot din adinsul să vă iasă ceva la nivel profesional și se pare că o să și reușiți. O să reușiți, nu știu, că poate să fie în cariera voastră profesională relaționată, poate chiar cu, îmi cer scuze, cu diplomația, cu ceva ce are legătură cu diplomația sau cu studiu, da? Profesorat, ce ține de educație, da? Mai mult pe partea asta, aș spune, a meserilor care țin de educație, de poate chiar și de limbi străine, veți avea o reușită, în mod special pentru cei care vă faceți treaba în aceste domenii, care vă câștigați pâinica în aceste domenii. De asemenea, așa, per general, vorbim de o valoare pe care o să vă fie recunoscută, ceva vei câștiga în urma muncii tale și orică vei obține, poate un job, poate chiar mai bun decât credeai tu, dar cert este că negocieri vor fi. Negocieri, înțelegeri, lucrurile se vor face cât mai corect, se va găsi soluția necesară pentru a rezolva orice altă problemă legată de muncă, iar acest rege de cupe sigur vine cu foarte multă înțelepciune, vine foarte multă calmitate și eu aș spune că sunt șanse ca pe unii dintre voi chiar să vă ajute o energie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, în găsirea poate unui job sau în
îmbunătățirea, ca să zic așa, sau rezolvarea unor situații legate de cariera voastră profesională. Așa că nu e rău deloc. Haideți să vedem cu banii. Cu bănuții. Cu bănuții să știți că sunteți de asemenea la fel de hotărâți. Nu știu dacă vă vine vreo decizie, ceva legată de bani, legală. Și în felul ăsta, uite așa, parcă ți se luminează viața și zici, gata, de aici încolo am totul clar în minte, știu ce trebuie să fac, cum trebuie să fac. Avem zodia Vărsător, zodia Balanță. Din punctul ăsta de vedere al banilor sunteți foarte raționali, nu sunteți în momentul ăla în care să dați cu ei în stânga și în dreapta. Este aici, nu știu, orică, cum am mai spus, vă vine o înștiințare oficială, legală, care va aduce și mai multă claritate și care e posibil să vă dea acea siguranță, domne, fac ce trebuie din punctul ăsta de vedere financiar. Și în felul ăsta reușiți în sfârșit să puneți în aplicare un nou proiect de viață care are într-un fel sau altul legătură cu bănuții. Steaua confirmă acest lucru, e vorba despre și un dram de noroc, dar ne poate vorbi și de o bună afacere pentru unii dintre voi care lucrați pe cont propriu. Da? Această decizie sau ceea ce ajunge la voi cu justiția vă poate ajuta în sfârșit să dați drumul la treabă, ca să zic așa, mai ales pentru cei care vor să întreprindă ceva pe cont propriu. De asemenea, putem vorbi de investiții. Investiții pe care voi le-ați făcut pe termen lung și care te pot ajuta să recuperezi ori niște bani, ori pur și simplu să primești o plată extra, ceva în plus. Și, așa cum am mai spus, sentințe poate judecătorești sau ceva moșteniri, ceva bănuți, dar care, indiferent cum, de unde vin bănuții ăștia, pe voi o să vă ajute foarte mult în acest nou proiect pe care voi îl aveți în minte. Haideți să vedem cei care sunteți într-o relație. Viața sentimentală. Pentru cei care sunteți într-o relație, dragii mei dragi, voi vă simțiți destul de însingurați, așa, parcă aveți senzația că nu sunteți iubiți, că nu sunteți poate apreciați și vă simțiți singuri, poate. Da? Sau poate, dacă nu vă simțiți singuri, poate că aveți senzația că perechea nu vă tratează așa cum meritați voi. Iar lucrul ăsta o să vă mai macine un pic de-a lungul acestei săptămâni. Doar că știți cum e, că lucrurile nu sunt chiar așa de rele pe cât par. De ce? Pentru că dragostea există și de o parte și de alta cu acest doi de cupe. Și dragostea adevărată este ceva pozitiv. Lucrurile se vor echilibra. E posibil să fiți și voi într-o pastă destul de proastă, ca să zic așa. De ce? Poate că știți cum e, că și din punct de vedere astral am avut luna aia plină în semnul vostru, care v-a făcut să fiți un pic mai atenți, poate la aspectul vostru fizic, și să zici, da, cine, cum arăt nașpa, sau să nu fiți mulțumiți de voi și asta să vă facă să vă izolați oarecum față de perechea voastră, dar dragoste există, conexiune există. Și vă cam faceți așa rău cu mânuța voastră. Poate să fie și influențe astrale. Haideți să vedem pentru cei singurei. Haideți să vedem cei singurei, uite că tocmai ce vor avea o reușită bănească care îi vor ajuta așa să plece într-o nouă aventură. Ei, dar problema este că
nu sunteți foarte pregătiți. Într-adevăr, mie mi-apare pentru cei singuri o reușită proprie. Poate că, nu știu, rezolvați voi ceva vă vin niște bănuți sau rezolvați ceva, sau pur și simplu sunteți într-o perioadă în care vă bucurați din plin de burlăcie sau de această perioadă stată poate singurei, ca să zic așa. Doar că dintr-o dată, brusc, zici, domne, nu mai sunt pregătită să-mi asum un compromis, dar asta nu înseamnă că nu pot să mă bucur de viață. Și uite, o luați voi așa, la întâmplare, că știți cum e, că lucrurile care sunt nepregătite, ălea ne-au cel mai tare prin surprindere, pentru că aveți șansa, veți avea șansa pe care nu știu cât de tare o veți valorifica, de a cunoaște o persoană care, într-un fel sau altul, te va atrage, dar va fi cineva care va ști să spună anumite limite. Iar asta probabil că vouă nu o să vă placă foarte tare, așa că, într-un fel sau altul, parcă vă vedeți de drum. De ce? Pentru că nu sunteți voi pregătiți să vă puneți pirostriile, nu sunteți voi pregătiți, cel puțin în această săptămână. Mie asta mi-arată cărțile. E ca și cum ai îmbrățișa mai mult singurătatea ta de burlăciță și cam atât. Cel puțin în această săptămână. Haideți să vedem. Și avem aici ca zodii de apă. Rac, Scorpion sau Pești. Haideți să vedem și un mesaj important pentru dragii mei din Taur în săptămâna 10-16 noiembrie. Un mesaj, te rog. Mesajul vostru are de văzut cu cifra 5. Poate vă spune ceva. Și ce să vezi, avem stelele. Poți manifesta tot ceea ce tu îți dorești. 5 este numărul care ne vorbește de schimbări. Chiar dacă vine cu un pic de instabilitate și cu un pic de conflict, totuși vine cu noi experiențe. Vine cu dorința de libertate, vine cu dorința de nou. Și să știți că în această săptămână ceva schimbări importante vor avea loc în viața voastră, așa că fiți flexibili și încercați oarecum să vă adaptați unor noi situații, unor noi persoane sau unor noi locuri. Tocmai de aceea apare și această propoziție, poți să manifesti tot ceea ce tu îți dorești universului. Da? Așa că e posibil ca tu să-ți fi dorit cu ardoare într-o zi de 5, când a avut chiar loc eclipsa de lună plină, a avut loc luna plină în Taur. Luna plină în Taur, în care, v-am spus de fiecare dată, poate să fie o lună plină în orice altă zodie. Nu contează neapărat, are o anumită influență, desigur, dar, per general, de câte ori e lună plină, trebuie să avem mare grijă ce rostim pe gură, ce manifestăm și ce ne dorim, pentru că e posibil să se întâmple. Așa că este indicat că atunci când e lună plină să gândim cât mai pozitiv și să ne punem dorințe cât mai pozitive, cât mai bune, ca ele să curgă așa în univers și la un moment dat să ne trezim cu ele în viața noastră. Așa că cred că este vorba despre ceva ce voi v-ați dorit poate chiar în această zi de 5. Poate să fie și acest lucru. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. V-am pregătit pentru lecturile viitoare, dățile în care noi ne vom revedea, niște lecturi interesante, zic eu sper să vă placă la momentul în care le voi face și le voi publica.
Eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes. Vă mulțumesc din suflet tuturor pentru prezență, pentru faptul că sunteți aici prezenți, dragii mei abonați. Nu se dezic și sunt aici trup și suflet cu mine și mă înțeleg atunci când, uite, mai am câte o problemă, în mare parte medicale sunt, că na, se mai întâmplă și aveți totuși răbdare până când reușesc să încep să public, așa că mii de mulțumiri tuturor. O săptămână minunată vă doresc, o săptămână plină cu ce vă doriți voi cel mai mult, din partea mea cu multă lumină și multă căldură în suflet, în gânduri și desigur cu multă energie pozitivă. Așa că până data viitoare când ne vom reîntâlni, nu uitați, cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, puteți să vă abonați, este gratuit, cum de asemenea aștept cu mare interes sprijinul vostru prin intermediul like-urilor, comentariilor și distribuirilor voastre, care mă ajută enorm în algoritmul ăsta al YouTube-ului, în așa fel încât și alte persoane să poată să vadă aceste lecturi. Până data viitoare, așa cum am mai spus, multă energie pozitivă, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragii mei.